Mamă, de merge greu. În centrul atenției astăzi va fi turbina de la Match Boost. Lăsăm pagina lor de Instagram undeva în partea asta. Oamenii fac niște turbine foarte tari. Intrați pe pagina lor de Instagram să vedeți despre ce e vorba. Și la final avem ceva tare de tot pentru voi. Un concurs în urma căruia unul dintre voi o să câștige un voucher în valoare de 250 de euro de la ei și un cod de reducere pentru toată lumea care are nevoie de ceva de pe site-ul lor. Asta e clipul în care o să intre Blea. Da, avem un pacient bolnav, foarte bolnav și o să trebuiască să vedem ce e de făcut. Bun, deci stați până la finalul clipului să vedeți și ce trebuie să faceți pentru concurs și voucherul de 10%, care e treaba cu el, și încă ceva. Se pare că Moș Crăciun vine și în timpul verii, așa că cei de la Geput Plus ne-au zis să vă spunem să intrați jos în descriere ca să vă înscrieți la un concurs foarte interesant. Dar până în alta, hai să băgăm cheliu, zic eu. Și din ce se observă, nu e de vină. Păi, după ce pleca tu, următoarea zi, i-am zis lui Bogdan așa: oare n-ar fi corect să dăm și jos baia, să verificăm cuzineții și să mai spălăm baia odată și dacă tot o dăm îi punem și un set de segmenți? A gândit Bogdan o oră, două și a zis: bine mă, hai, desfăc. Am desfăcut-o și uite ce am găsit la linie. Asta e cuzinetele și este bucate din cuzinet care începea să se rupă. Da? Da, exfoliat cuzinetele. Aici e doar un pic uzat înnegrit așa. Aici are mici uzuri premature. Aici la fel. Și la bielă arată așa. La 4 aici e la roșu. Aici e mâncat un pic. La 3 relativ la fel. Aici e ciupit. Asta din cauza că presiunea de ulei a fost distrusă de motorină. A avut motorină în ulei și automat nu a mai avut plecare, nu a mai avut ungere. Chiloasa am luat alta, recondiționată. Asta e o chiloasă recondiționată. Uite, vezi? Aici este bucșată. Problema lor care o au cu injectoarele este bucșată. Este făcută, bucșată, are vreo 2000 de kilometri, a găsit-o Bogdan la un băiat. În fine, a fost noroc. Da, am luat-o, e făcută, o punem pe mașină, o spălăm și cam aia e. Și acum la treabă. Opa. Uite mă, că nici nu mai trebuie să comandăm garniturile, ne-a dat toate garniturile. Da, ce bine. Și momentul adevărului. Și aici i-a dat Bogdanii toc de lucru, să-i pună lucrarea. Deci aici e treaba. Asta e planșa care trebuie să venim noi cu ea. o pună pe ăla. La intrarea. L-a adaptat la... Și aici trebuie să-i facem o combinație. Ia uite cum arată axul. Și admisie. Cum arată pala. Și vezi că cred că de pentru curenții de aer să-i taie, să-i spargă. Nu, aici e standard. A luat tot segmentul. Cuzineți de bielă, cuzineți de linie, de palier și de axe cu came.
Controlul de la injectoare. Și aia este... Reglajul de injector. Adică ăsta de aici. Întorci așa și e uzat aici așa. Nu? Avem un băiat mare. E un băiat foarte important la o mașină. Bă, arată de bine cât parcă nu te-ai lăsat să o montezi. Nu? Adică lasă-o jos. E bună de decor. Sunt niște tachete mai speciale, rare, și tu nu știi că, tu n-ai de ăștia, n-ai mașini așa performante. Nu, Alin? El nu știe de ăștia, ăștia sunt ceva mai special. Ina Black. Adică... De acolo? A, pompa de urechi. Ruburi de chiloasă, dar... Ăla e mult. Asta e doar de pote, că le folosim pe alea vechi. Așa e, foarte bine. Încă o piesă mult râvnită de colegul meu, Alin. Ia uite. Oleo! Pompița de injecție. Și aici are o polizare făcută frumos. Da, mă rog. Lăsăm povestea aici. Niște piese care și eu mi le doresc la mașina mea. Îți dorești PD-uri? Nu, injectoare. Uite, ăla plânge când le vede. Ia uite ce frumoase sunt. Nu știu dacă am văzut PD-uri noi până acum. E ultima dată care o văd. Nici nu o să mai văd. O să văd la Alin la un moment dat. Da, o să vedem. Bă, frumos arată. Și ultima piesă. Cea mai frumoasă. Ala e. Cea mai frumoasă din parcare. Oho. Perfect. Ce greu intră. E un pic de băgat de oț. Cu subineții de sus. Da. Câtă segmentărie asta pentru tine? Sute. Tot fie vreo Ce? Cred că e a doua. Și apoi trebuie să se așezăm. Și o să începem cu ăsta de sus în dreptul ăsta. Al doilea, cam așa. Și asta cam aici. Nu prea mai are ulei. Câți Newton? 65 cu 90 de grade. Odată îl bați. Al doilea rând îl mai strângi. E strâns. Înseamnă că trebuie să iei. Pui, așa. Rachet. Aici, asta aici. Asta aici. Mate. Învârte segmenții când se învârte așa. Da, ia ține. Și adio. Decât să am regret.
Mai bine nu. Ăsta, vezi unde ți-a dus ăsta? Ma, ce de ta că te l-am învârtit. Gata, maestru, gata. Ține-l bine. Cam așa, așa. Dă-i tare, mai tare, mai tare, mai tare. S-a dus. Dă-i. Atât. Cât îți permite. Gata. Bagă-l înăuntru. Gata. Și ocup tetul de la acolo. Gata, dă-i drumul și ăla. Garnitura e pusă, vălică e pregătit acolo. Omul care a dat-o jos e pregătit. La linie cu purcelul în brațe. Hai cu tata, hai. Îmi zici dacă vrei, a intrat, asta e bine. Hai că ți-o țin și eu, ți-o susțin și eu de aici, ca să știi. Hai să o lăsăm jos acum, ha? Asta e. Ce înseamnă vag, Bă, 1-9, bă! Un vacuum, s-a tras singur. Dacă era 2-0 nu era chiar așa, da? E greu la 2-0, la 1-9 e... Care e strângere? Îți sperie 35. 35 prima Tot, strigare. 35 de ani. Aha. 35, 60, 90, 90. De grad. Nu, de grade că muri de caldă. Depinde cum vrei să înțelegi acum 90 de grade. Da, mă, că nu mai am răbdare. Punem aia sau nu punem aia? Ce? Păi asta. Mai sunt aici verișorii de la Bosch. Așteaptă toți 4 aliniați. Axa. Stă și e aliniată cu ăia 4. Eram cu cheia să-l... Nu, l-am scos un pic, dar... Ce frumos e aici, l-au luat așa. Gata. Îi dau și ultima strângere, vrei că? Mai sus un pic, acolo. Uite, la asta e și aproape aici. Să găsim turbina acum. Mută la următoare. În partea front, nu în partea asta. Aici. Uita? Ești pregătit? Mai pregătit decât Păi, dar nu ce? Îți dă cu virgulă? pe acolo, un pic mai sus. Lumiță? Nu ești asta. Hai mă, nu pune mâna mă pe el. E bine. Hai, meșterii, trece aici, că acum pun pară pe tine. Treci pe treabă. Dă-mi Aline șuruburile. Dă-i buta. Un șurub, atât. Îi punem și baia la mișto, așa, într-un șurub. Și cu bușorul nu cred că e strâns. Filetele la curățat.
Să punem aici cădetă pe poziție așa. Senzorul de la axă. Ce avem aici? Una bucată cablaj. Frumos, elegant, cu toate mufele băgate, nu ca la 2.0 TDI. Zi mă, Alin. Păi da, zice. Era unul nou. Ce avem aici? O garnitură? Ce avem aici? O pungă. Ce avem aici? Ce avem aici? Ce avem aici? Aoleu. Ce avem aici? Un prosop. Și e ghereu. Măcar una așa să vedem cum se apropie. Ce avem noi aici? Filtru de polcă. Mai e până acolo. Vira aici, ce avem aici? Ce e în poza aia acolo? Alternator. Picătura trecută nu era de amperajul care trebuie. Da. Acum avem fix de 14 V și 140 de amperi. Doi mă. Ai pus-o? Da. Gata. Nu ne încurcă, da, mă. Putem pune injectoare. Ca să și le fac reglajul. Ai înțeles? Da. Și mâine vin și șuruburile de la capace. Primul injector. Ăla îi ține minte. Primul injector. Cred că o să încerc următorul să bag cu vaselină siliconică. Ia să vedem cu vaselină siliconică cum intră. În Raviș? E. Na, mai zi tu ceva. Uite diferența ca să vezi ce face vaselină siliconică. Deci, pistonul numărul 1, da? Da. Toarce-te. 3. Bun. Ia zi Costi, unii pune șuferul. Acolo, acolo Așa. și la acolo. Acolo. E perfect. Prima strângere, da? Da. 12 minute înainte, da? Bun. Pe nu. 90 îți trebuie de 3 ori. Uite, Costi. Una. 90 cu 90 cât face? 2. Cât? Așa, și cu încă 90? Da, 270, dar eu am crezut că dai direct dintr-o tură. E mai simplu așa, că ai controlul mai bun. Bun. Hai, următorul reglaj. Deci e, cât e Două. Costi? 12 cu... Ce 12 Newton cu... cu 270 de grade. A. Următorul reglaj, 245.
Da? 2 rareși. 3 rareși. Nu m-am speriat. Nu te-ai speriat. Încercăm la următorul. Prima. Da, piețele, s-a întâmplat ceva aici. E filetul din kilos. Uite. Bun. Nu mai merge, că a scos filetul de asta. Am cam luat frica puțin așa. E trist. Mamă, dar merge greu. E bine că ai găsit că mai avem un pacient. A, da? Da. Uite la acolo. Nu că avem mai multe. Și astea se pun în loc de filet. Exact. Aceeași poveste și la asta. Ai mai pățit așa ceva aici? Nu, niciodată. E prima dată. Eu nu înțeleg, ălelate s-au strâns la 270 de grade ca lumea și astea două... Ceva s-a întâmplat. Costi, cărpă curată? Imediat. Am că a intrat după lupte seculare 2 săptămâni de robat și de... Asta e momentul adevărului. Frumos, frumos, frumos. Ok. Și 270. 90, 90, 90. Deci ar fi la mine, da? 90-le. Că era șurub nou sau vechi? Era nou. Nu. 2. Și ultima. Hai, tată. Ăla-i. Nu pot să mă bucur încă. Mai stau un pic. Poc! Trosc! Poc, poc! Ia, uite. Cât ziceam? 90, 90, 90. 1, 2. Mă încerc ce cald e aici, să ne recorim un pic. E cald, e cald. Hai, 3. Poc! Trosc! Poc! Trosc! Poc! Te-am zis că va fi perfect. Băgăm un pic așa o clătire rare și rapidă.
Capacele te-ai uitat la numărătarea lor? Da. Deci, ăsta e bun aici la gaură. Aici e bine. Aici e bine. Aici e bine. Nu sunt scoase afară știfturile, da? De aluminiu care ies. O singură 90 de grade. Îmi place deloc cum merge asta. Deci, pac. Problem. Axa de la Ina asta nu are o problemă, defect de fabrică, ceva. Ideea e că dacă le strângi la cuplu ca lumea, ca la carte, nu se învârte ca lumea. Nu se învârte ok, nu? Cam asta e. Exact. Și acum Băvălică face probă cu axa veche, care a mers până acum. Să vedem dacă se învârte la fel. Dacă nu, încercăm alt producător. Acum am dat axa. Mâine dimineață vine cu tot cu șuruburi noi. Axa nouă, alt model. Alt model, alt producător, să sperăm că e bine. Și acum Băvălică îi pune baia și ce mai e pe jos, ca să mai câștigăm timp. Ia uite, bă, aici. Aveți să pun niște șuruburi pe acolo. Bună dimineața, bine ați venit la Coasta de Est. O prezentăm programul Chedi. Edi, ziua 4. Începem. Avem o Axă axă. de la Colburn Schmidt, sau cum se cheamă. Șuruburile vom pune alte noi, că le-am strâns de 4 ori, am făcut probe cu ele. Mai avem ceva ce vrei? O să punem alte noi. Și o să punem și alți cozineți noi. Ca o mică explicație, Da. nici prima firmă de axă nu e vreun junghi, doar că Da, e o problemă de fabrică, de fabricație. De există la orice producător. Mai Șansă rară, dar Da, există. mai pot fi erori de genul ăsta. Din păcate au fost acum, la noi. Ulei, frumos. Ia băi, ce jucărie e acolo. Ce figură.
Se mișcă în stânga, în dreapta, schimbi sensul de aici, ai sau ții Ca lumea. ca lumea și Pentru situațiile în care n-ai loc de mână. da. Să fie cu noroc, Doamne ajută asta. Trebuie pus foarte puțin și nu trebuie să se închidă gaura de aici. Pe acolo trece ulei? Da, să descarcă uleiul care vine din axă. La prima vedere e normal. Da, dar mai e 90 de grade. Da. Se simte când vine pe camă. Când sare cama după tachet. Are un zvârc și ar trebui să aibă. Da, înainte n-avea. Doar aici la încheietură se pune silicon atât. Deci vălicul Da. de aici încolo. De aici încolo mai avem de pus culbuture la pompele de injecție, la injectoare. Se face reglajul, încă o dată. Cureaua de distribuție, cureaua la alternator, aspirație de făcut traseu montat, clapete, adică EGR-ul, pardon, furtunul la el, filtrul de aer, ulei, antigel, amorsat și pornit. Și brum. Și drum. Ultima piesă. Ați comandat ulei? Da, mulțumim frumos. Să trebuie să-mi cer scuze pentru întârziere. Hai, vă trei păcai să ne... Între timp am venit pe ăștia cu capacele de la pontele recondiționate de prin păștii. Avem două capaci. Oh, originale? Noi? Da, sigur că da. Asta e. Vin cu acest? Ia uite. Ia și acolo. Altceva? Ești invidios, nu? Hai, recunosc. Ferm. Foarte bine. Ați-mă că intră și a mea, o să vezi și voi o să vedeți că o să intre. Bă, Urmează. Aștept. Păi și eu aștept de nu mai pot de... Să tot fii patronul. Ai auzit, Bogdan, da? Ești gata? Da. Dă-i! Hai, dă-i! Dă-i! Stop! Start! Super bine. Ba! Oho! Cum e? Se simte! Simte forța. Pentru că este un cadru deosebit de rar când poate să intre și mașina mea pe elevator la serviciul băieților de la Coasta de Est. Am vrut să încheiem cu cadrul ăsta. Dacă vreți să intrați în bătălia pentru un voucher de 250 de euro de la Match Boost, intrați în numele ăsta pe Instagram. Să vedeți acolo concursul și condițiile. Dacă vreți să comandați un produs de la Match Boost, puteți folosi codul de reducere BOOSTME, îl lăsăm aici scris, pentru un discount de 10%. Nu uitați să vă înscrieți și la concursul băieților de la Gebo și ne vedem data viitoare, pentru că sunt sigur că mai găsim idei și la Chedi.
poate și la WX. Dar ne-ar trebui și o cutie, mă, la Chedi tot. La WX nu ne trebuie. Nu? Dar la Chedi ne trebuie. Gata, pa!